vrem să ne apreciați și să ne lăudați, note bune să ne dați. Astăzi vă vom prezenta povestea Fata Babi și Fata Moșneagului, scrisă de Ion Creangă. Era odată o babă și un moșneag. Baba avea o fată și moșneagul o fată. Fata moșneagului era frumoasă, harnică, mintioasă, pricepută la toate treburile, dar nu prea avea parte de bucurie și dragoste, că toate rămânea pe seama ei să le facă. Să nu-mi spui, bei din ochii mei! Ai auzit? Pe toate le fac chiar acum. Cât e ziua de mare, aș vrea numai de mâncare, lăcinsică cea gustoasă, că sunt o fată aleasă. Fata moșului lucrează, eu mă simt aici crăiasă. Mama-mi zice că-s frumoasă, lumea-mi zice că-s lemoasă. Odorașul mamei odoraș, n-ai obosit de atâta dormir. Nici o muscă nu te-a opeștuit, nici un țânțar nu te-a pișcat. Mai moșnege, treci încoace. Hai, lenoasă, treci la mine. Fata ta nu-i de nimic, nu lucrează nici un pic. Pune mâna pe o bărbuță, dă-i în mână o trestuță și o alungă către noi, o să pleci de aici și tu. Mamă, nu te supăra, n-ai mai bine și-o mai sta. Dragă tată, fii cu mine, ia drumul. Ne fie mai departe, sunt ca un noroc în viață. Tată frumoasă și harnică, bine de mine, îngrijește-mă, că vă spune bine în viață. Că ce ușă mică, să-ți fie bine, ce vă îngrijește, ce vă îngrijește. Mulțumesc, păcuță, la revedere! La revedere, cred că mai departe sunt ca un noroc în viață. Fată frumoasă și hanic, îngrijește-mă, curăță-mă de omit, când ce-o pline și-o pline vreodată. Cum să nu îndată, om frumos ce-am îngrijit de omit, de scoarță, crește roadă sănătoasă. Mulțumesc, fată frumos, ai făcut în casă, la revedere. La revedere, cred că mai departe sunt ca un noroc în viață. Sunt făcut din bunici când erau tineri voinici. Sunt acum părăsită, nămolită, negrijită. Fată bună, îngrijește-mă, că și eu îți fi de ajutor. Cum să nu îndată te-am îngrijit, te-am curățit, să-mi dai apă cristalină. Mulțumesc, fată frumoasă. La revedere, cred că mai departe sunt ca o norocă viață. Fată frumoasă și harnică, iubește-mă și îngrijește-mă, că-ți ți-o-i prin și eu bun cândva. Eu m-am învățat de toate, și-a lipi, și-a vărui, fac cuptorul cum se poate, acuși te voi îngriji. Fată, mulțumesc, fată frumoasă, la revedere. Se vede că m-am rătăcit. De unde te-a luat aici? Și cine ești? Ca o stăpân și necunoscând de mine, m-am rătăcit. Dumnezeu m-a păvățuit la casa aceasta și te rog să-mi dai ascultare. Sunt și eu o fată sărmană, fără mamă, fără tată. Cu adevărat, Dumnezeu te-a îndreptat la mine și te-a scăpat de primire. Eu sunt Sfânta Duminica și slujește la mine să fii interesată, că n-am să dau drumul cu mâinile goale. Bine, mamucă, ce trebuie să fac? Iată, să speli copilașii, apoi să faci bucate până eu mă întorc de la biserică. Copii, copii, veniți la mine! Să crești frumoși, să rugăși de soare, să fii frumoșită, să fii curățită. Sunt bucuroasă de ordinea casei, copii hrăniți, frumoși îngrijiți. Primește fetița un dar de viață. Mulțumesc cu mine, tăicuțe! La revedere! La revedere, ce de la noi cum primește fetița, dar o răniță. Crângele mă îngrijit, peredul ce-am dăruit. Mulțumesc că m-ai îngrijit, ia de apă răvoroasă, fără bună și frumoasă. E adevărat, apa e bună și gustoasă. Mulțumesc că m-ai îngrijit, plăcințele ți-am pregătit. Mulțumesc! La revedere, plec eu mai repede acasă să-l văd pe tăicuță.
bucurie, fata ta. Tată, nu m-am rătăcit. De aici acasă am venit, am aici ăsta trei sturțe, tot ce trebuie, trei cuțe. Bine, bine, dragă tată, că tare mi-a fost dor de tine. Geavere, geavere, dă și mie, măi moșnege. Fugi, femeie! Lasă, mamă, mă duc eu să-ți aduc mai mult de zeu. Du-te, fată, dar fii tare să alegi plata cea mare. S-a dus fata îngrăită și a rămas neîngrijită. Cățelușa și copacul și cuptorul și izvorul, dar pe cele dobitoace le-a tot înțepat coace. Mai cât nu le-a opărit, le-a hrănit, nu le-a hrănit, dar din fugă nu i-a mers lada mare și a ales. Tot pe drumul ce-a venit, spre casă s-a pornit. Focul a pârlit-o, apa rece a strupit-o. Părul jos para a dat-o, cățelușa a mușcat. Oare ce o fi în ea? Un balaur furios le-a trântit pe ele jos. S-a sculat cu chiu cu vai. Odorașul, mami, hai! Ajutor, că la dai grea! Cu ce s-au ales frățică, baba și a ei fiică? Cu nimic și mare frică! S-a prezentat astăzi spectacolul fata babei și fata moșneagului. Dar mai este una dară, cum să-i scot pe toți afară? Aha, o cântare am să le trag, cât ai clipi, îți toți în praf. Ihai, ihai, ce-și deștept, eu mai bat cu pumnul în piept. Eu s-o iau înspre căsuță să văd ce fac eduții. Hopa, ia ca finișorii, aș mânca le ochișorii, strălă cu scornițele. Facem cântămațele cu cărniță la picior, cel mai mare nițeșor, cel de-al doilea corneluș, cel de-al treilea spredeluș. Am un sopul în spinare, de ierburi une în floare, de sulcică, de trifoi, toate bune pentru voi. Hai deschideți cu fuguța, ia că a venit mânuța. Și apoi hai mai repejor, că picioarele mă dor. Auziți? Dă-ți la fuguța, iată a venit mânuța. Ia că trage noi zăvorul, că ne aduci prin săpșorul. Bate ghiță, măi mânucă, las, nu deschide ușa. Mama cântă caza smir, dar acesta-i glas străin. Ia că m-au descoperit, glasul mi-i hodorugit. Trag o fugă la nealucă ca să-mi subțieze maca. Și cum este la conopul, s-a și apucat de lucru. După ce s-a isprăvit, încărcată cu detoare. Deschideți ușa cu fuguța, că a venit eu și-mi plămuța. Ia că v-am adus de toate, ies cu sacul plin în spate. Mă duc să deschid fuguța, că eu slihni de foame, mă doar aici, întrebare. Aaa, ghidi, ghidi, hai, ghidușii, ia veniți cu lana nașu, așa că lipeștiți bine, măcade la orice cine. Spre delușul unde mai, ce-ați rămas voi amândoi, căci acolo
la vizuină și eu pui o de zi. Și de dimineață urlă că n-a pus nimic în gură. Cea mai carne parfumată merge chiar nerugumată. Am mâncat-o binișor, n-a stricat niciun somnișor. Tocmai spre seară vinea acasă căprioara cu o desagă mare în spate. Încoleacă și-s acasă, oare ce-mi fac cu copilașii? Cred că zbur de pe doloacă și se joacă de-a mijacă. Ei, nu înțeleg eu, ce e asta? De ce se uită prin fereastră? Zare, de acum în pădure înțecat cu mătrul lui pe aici. L-a mâncat pe Cornel și pe Ghiță fără să sughiță. Eu însă m-am dovedit sub chestii l-am îndosit. Cum a îndrăznit nănașul să mănânce copilașii? Frasnic mare am să fac și o să-i vin eu lui de hac. M-a obosit-o și spurcat-o, nu mai satură nici dracu. Să nu-mi ziceți mie capră, dacă nu-l oi da în groapă. Prin pădure mă pornesc, pe cum mătru să-l găsesc. Să-l întreb, unde am drăzit? Doi copii mi-am gătuit.